Da. Da, să dau și o distribuire. Acum. Și putem să începem, pe măsură ce se conectează oamenii, un pic mai spre mine laptopul, așa să-l văd. Bună seara! Se aude? Ne auzim? Da. Cei de aici din sală îmi fac semn că se aude. Sper că și cei de acasă, de la casele voastre, auziți. Bine vă regăsesc. Sper că plin de fericire, de bucurie și încărcați după sărbători. Mulțumesc, Aida, că mi-ai scris că se aude, am văzut. Și ceilalți mi-au scris, mulțumesc. Haideți, vă rog frumos, să începem. După cum știți, aceste live-uri sunt făcute cu scopul de a răspunde la alte întrebări care nu țin neapărat de Reiki și de radiestezie, ceea ce facem noi în mod uzual, și vom încerca să răspundem tuturor celor care au dorințe, întrebări, care au ceva nelămuriri la care eu știu și pot să răspund. Așa că vă rog frumos să începeți, ori scrieți, ori trimiteți Alinei întrebările. Alina, poți să mi le spui? Nu trebuie neapărat să le scrii. Despre incestul spiritual mi s-a cerut, dacă poți să vorbești și să le explici. Da. Incestul spiritual apare în constelații familiale, adică sunt într-un sistem familial, generațiile sunt așezate una după alta într-o anumită ordine. În momentul în care părinții și copiii nu sunt într-o ordine succesivă, adică părinții mai în spate și copiii mai în față, și, de exemplu, băiatul este pe aceeași linie cu mama și băiatul este între mamă și tată, sau invers, fata este pe aceeași linie cu tata și fata este între mamă și tată, există posibilitatea să apară ceea ce se numește incest spiritual. Ce înțelegem prin acest incest spiritual? Înțelegem că locul de femeie din sufletul băiatului și locul de bărbat din sufletul fetiței este ocupat de părintele de sex opus, ceea ce face ca acest copil care este implicat în acest incest spiritual, cum îl numim noi, să nu poată să aibă o relație normală, o relație optimă cu nicio altă persoană de sex opus. De foarte multe ori se întâmplă ca chiar dacă au o căsătorie, două sau trei, o relație, două sau trei, aceste relații să nu fie eficiente, să nu fie optime. Tot timpul partenerul acestui copil aflat în incest spiritual să simtă că îi lipsește ceva, că nu îi se dă ceva. Și plus că părintele, în general mamele, la mame de băieți, dar mai rar se întâmplă incesturi cu tată-fică, în general aceste persoane se amestecă în treburile interne ale familiei tinere sau ale relației. Vorba aia, nu-mi convine niciuna dintre iubitele fiului meu. Și atunci nu poate persoana respectivă, copilul aflat în incest spiritual, nu poate să aibă o relație normală, o relație funcțională.
În general se repară prin conștientizări, este bine să conștientizăm, după care se mai poate repara și prin constelații familiale. Deci în constelații familiale, în urma unui ritual de constelații familiale, în primul rând că iese în evidență foarte puternic acest incest spiritual și în al doilea rând că se poate așeza și se poate repara foarte ușor cu efecte de a doua zi. Da? Nu vreau să vă gândiți cumva că ar fi o situație negativă din punct de vedere fizic. Adică există o situație negativă, dar nu aia la care ne referim, și anume o relație sexuală incestuoasă sau tot felul de acțiuni care se întâmplă între mamă și copil, băiat. Ci este doar o acțiune negativă de implicare în, cumva își bagă nasul unde nu-i fierbe oala, ceva de gen. Da? Bun, următoarea întrebare, am mai văzut aici o întrebare, un pic mai sus, eu nu mai văd acum, numai un pic să o căutăm, întrebarea respectivă zice așa, de când am putea cumpăra, da, deja Alina v-a răspuns, puteți să cumpărați cartea, puteți să faceți precomanda de acum, din data de 4 se vor începe expedierea coletelor, da? În data de 3 este lansarea de carte online, deja primul invitat pe care voi, din câte știu, cam toți îl iubiți, a acceptat. Sunt vreo 5 invitați care vor fi online, parcă 1 sau 2 vor fi și fizic, dar marea majoritate vor fi online. Vor intra în legătură directă cu noi și în timpul lansării de carte vom povesti și, bineînțeles, pentru cei prezenți în sală vor fi multe alte surprize. Cei din online vor face doar atât că se vor bucura alături de noi pentru ceea ce trăim noi acolo. Vor primi și ei energie, vor primi și ei iubire, lumină, dar partea materială va ajunge mai greu la ei. Bun, mai aveți întrebări? Eu nu văd aici nicio întrebare, dacă... Eu aș vrea să întreb cum se deschide sursa de lumină la începutul unei terapii Reiki și cum se activează palmele. Este necesară deschiderea sursei sau este opțională? Deci, eu n-aș vrea să fiu rea și să mă repet. Acestea sunt întrebări care noi le discutăm în seminariile de radiestezie. Vă rog frumos să înțelegeți că aceste videouri au fost făcute tocmai pentru că în seminariile de radiestezie apăreau întrebări legate de alte aspecte decât de radiestezie. În seminariile de Reiki apăreau întrebări legate de alte aspecte decât de Reiki. Îți răspund cu foarte mare drag în momentul în care vom discuta acest aspect la un seminar. Da? Nu este nicio problemă, un seminar are un cost modic, dar dacă nu-ți permiți, iei legătura cu Alina și participi la seminar plătind altfel, cu rugăciune, post sau cu ce mai poți tu să plătești. Dar așa cum vă spuneam, aici discutăm despre altceva. Da? Dar totuși, ca o concluzie, să nu rămâi cu o părere greșită, deschiderea sursei de lumină nu este opțională. Atunci când ai nevoie de lumină. Când nu ai nevoie de lumină, poți să faci altceva. O listă cu cărțile mele o găsiți dacă intrați pe acel site care vi l-a postat, sau ce este, la link, care vi l-a postat acolo Alina, acolo găsiți toate cărțile mele. Haideți să vorbim despre ceva interesant, pentru că dacă nu aveți întrebări, este extraordinar, ne salutăm și ne vedem de treaba noastră, dar dacă aveți întrebări, aș vrea să discutăm. Autismul se vindecă spiritual? Este o întrebare. Răspunsul este și da și nu în funcție de spirit. Deci aș vrea să înțelegeți că autismul, cu riscul de a supăra părinții care au copii autismul are mai multe cauze. Dar la toate, indiferent de cauză, la baza autismului stă o ușoară formă de posesie, adică este acolo o entitate care, dacă are vârsta astrală mai mare decât spiritul care are această problemă, este foarte greu să se vindece
oricum, că spiritual, că cu medicina alopată, că cu alte tipuri de terapii, dar dacă spiritul acela are vârsta mai mică decât spiritul care este copilul autist, atunci rezultatele sunt spectaculoase și pot să apară indiferent de metoda de terapie. În mod normal, din punct de vedere spiritual, vedeți cum autismul ăsta este așa un fel de toate. Adică dacă unui copil nu-i descoperă alte aspecte, alte elemente, el este introdus la autism sau la pseudo-autism. Când nu știm ce are, de foarte multe ori se dă diagnostic de autist sau de pseudo-autist. Și atunci este necesar să vedem exact despre ce este vorba. Eu am văzut copil pseudo-autist care singura lui problemă era că energia sau șarpele Kundalini nu era integral în corp, sau mă rog, era introdusă în corpul fizic. În momentul în care a fost introdusă acea energie Kundalini, s-a ridicat de pe jos, de pe unde se tăra și s-a transformat ca un copil normal. A fost așa o chestie spectaculoasă. Deci, aici, la autism, este necesar să vedem copilul, să vedem vârsta astrală a spiritului și să vedem dacă nu este cumva și o problemă karmică. De ce? Pentru că autismul dă afectare a conexiunii cu divinitatea, a gândirii și a vorbirii, de cele mai multe ori. Acestea sunt și părțile afectate de karma de neam de pe părintele de sex opus. Și atunci există posibilitatea să fie un pseudo-autism și de fapt să fie o problemă de karmă de neam care să se rezolve în timp. Sunt foarte multe variante, dar eu vă sfătuiesc să încercați. Cum pot vindeca lactația la un copil de 6 ani? Unde să caut? Adică copilul are lactație sau mama după 6 ani? Aici scrie distația. Eu nu văd bine până acolo că mi-e... Te rog frumos să ne mai scrii încă o dată. Stai să vedem. Eu nu văd. Mi-a pus laptopul la distanță, Alina, mă. Mi-a pus aici. Te rog frumos, Magdalena Mocanu, dă-ne detalii ce se întâmplă acolo. Eu am văzut lactație, dar nu este lactație. Până atunci mergem mai departe. Mihaela Dumiță. Tatăl meu a ales acum mulți ani să-și ia viața. Întrebarea mea ar fi următoarea. Este indicat să trimit lumină cu Reiki sau nu? Mulțumesc pentru răspuns. Acum, întrebarea de acum mulți ani este foarte evazivă, adică în mod normal un spirit care face această greșeală de a-și lua viața, de cele mai multe ori este un spirit cu vârstă astrală mică, merge într-o zonă specială unde stă timp de 7 ani. După 7 ani se consideră că și-a plătit, după 7 ani pământesc, se consideră că s-a plătit și există posibilitatea să poți și să-l pui la liturghii și să-i trimiți lumină. Se măsoară fiecăruia dintre în fiecare dintre cazuri se măsoară din punct de vedere radiestezic răspunsul corect. Dacă cumva nu știi radiestezie și nu poți să măsori, poți să trimiți lumină cu Reiki, algoritmul să fie atât cât îi voia Tatălui Divin, iar ce este în plus să meargă acolo unde este nevoie în univers. Dar, încă o dată vă spun, aș vrea să nu mai îmi puneți întrebări de Reiki pentru că nu doresc să răspund. Sunt o grămadă de seminarii, seminariile le țin în continuare și eu și colegii mei, la care vorbim punctual. Deocamdată aici vorbim despre orice altceva decât Reiki și radiestezie. Da? Mai departe, mai sunt întrebări. Cu masturbarea la un copil de 6 ani. Așa. Deci vorbim despre masturbare la copiii mici. Să știți că masturbarea la copiii mici poate să aibă cauze variate, dar există o singură problemă legată, care cumva este comună tuturor acestor cazuri și anume faptul că părinții probabil că nu au o activitate sexuală normală, constantă, echilibrată, ritmică. Da? Și atunci vă dați seama că pe undeva trebuie să, știți cum e ața unde e mai subțire, acolo se rupe și atunci pe undeva trebuie să
acea energie sexuală să refuleze și acesta este motivul pentru care un copil se masturbează. Dar să știți că este relativ normal în anumite limite. Toți copiii fac treaba asta în anumite limite, că ei sunt observați, că ei nu sunt observați, că este destul de puțin, este adevărat, dar din moment ce l-ai observat și sunt probleme care te deranjează, e clar că, zice aici, că am fost cu el la pediatrie, doctorii spun că este normal, la psihiatrie, doctorii spun că este normal. Da, așa este normal. Dacă vrei ca acest copil al tău să nu mai practice masturbarea, fă-ți tu ca și mamă, împreună cu tatălui, o viață sexuală normală. În momentul în care voi veți avea o viață sexuală normală, adică normal nu însemnând din Paști în Crăciun, ci însemnând de 2-3 ori pe săptămână, atunci copilul nu va mai refula acea energie prin el. Normal că nu a văzut la nimeni. Este fetiță. N-are importanță dacă este fetiță sau băiat, răspunsul este același. Nu are tată, doarme cu mama. Acum, la 6 ani, încă poate să doarmă cu mama și atunci te rog frumos pe tine să înveți să-ți consumi activitatea sexuală, pentru că, mai ales dacă doarme cu tine, gândește că copiii de la până la 7 ani sunt în conexiune directă cu mama, da? Și atunci, prin acele stringuri, care sunt ca un fel de cordoane umbilicale, copiii preiau de la mamă energie, emoții, sentimente și așa mai departe, da? Dacă tu îți vei face o viață normală, sexuală, că îți găsești un bărbat, că te duci la niște masaje tantrice, că, nu știu, poate chiar folosești mici ajutoare, vei refula acea energie și nu mai va mai fi nevoită fetița să o refuleze. Îți dai seama că dormind cu mama în pat, copilul primește de la mamă toate informațiile și energiile care trec prin mamă. În mod normal ar fi bine, acum încă o dată eu vă spun, ar fi bine în sensul că este așa, este recomandat, dar acum fiecare avem situația noastră personală, ar fi bine ca copiii să nu doarmă în pat cu părinților. Gândiți-vă că gândurile care sunt și ele niște entități și o anumită formă pot să se transmită de la unii la alții în timpul somnului, energiile, se produce o armonizare, nu este cel mai bine. Acum, și eu am un băiețel de 11 ani care din când în când, cum a fost acum că am lipsit 2 săptămâni și când m-am întors a dormit 2 nopți parcă cu mine, este altceva. Dar ar fi bine să nu se producă constant să nu devină o regulă că copilul doarme împreună cu mama. Și cu cât crește mai mult în vârstă, cu atât se recomandă să nu mai doarmă deloc. Dar nici cu mama, nici cu tata. Copilul să aibă camera lui și învățat să trăiască el cu el, să doarmă el cu el. Bun, așteptăm întrebări. Dacă mai sunt întrebări, vă răspund. Dacă nu, încheiem mai repede astăzi. Da, ci că nu am știut că se transmit gândurile, deci încearcă să-ți imaginezi și nu știu, tu ai văzut vreodată sau dacă n-ai văzut, intră pe net și vei vedea Medusa din mitologia greacă, adică femeia cu capul de șer, da? Așa arată o persoană care are foarte, foarte multe gânduri. Normal că un gând care este puțin rulat este un șerpișor, un alt gând care îl gândești și îl macini și îl răsucesc și ea și mâine și apoi mâine, poate să fie ca un anaconda în jurul capului unui om, da? Și atunci, în noaptea, în momentul în care dormim și în momentul în care ne-am deconectat de la realitate, structurile noastre pleacă care pe unde, iar acele gânduri se desprind și pur și simplu se plimbă prin pat. Și îți dai seama că de multe ori se poate întâmpla ca să spună copilul ce ai gândit tu sau să spună copilul ceva legat de un lucru care sigur nu l-ai vorbit cu el, dar îl ai în gândurile tale.
Și de aia este bine să te cureți cu ce vrei tu, printre altele cu Reiki. De aia este bine să nu lași copilul să stea tot timpul în câmpurile tale, mai ales când dori. De exemplu, yoginii chiar au un ritual și anume perechile nu dorm împreună, tocmai pentru a nu se influența de la nivel de subconștient și nu a prelua și a face schimb de karmă și de energii. Și atunci ei se întâlnesc, își trăiesc relația de iubire, după care se numește avalanșă, adică fiecare doarme în camera lui și în patul lui, cu intenția și cu, cum să vă zic eu, cu algoritmul că acea avalanșă va veni și le va amplifica iubirea și dacă am stat despărțiți, va fi și mai mare iubirea când ne întâlnim data viitoare. Este un lucru de studiat și de văzut cum vă simțiți. O altă întrebare este de genul, ne puteți spune ceva de puterea personală și de ce se pierde? Puterea personală înseamnă puterea ta interioară. În mod normal, pe pământul ăsta sunt foarte multe spirite. Avem spirite cu vârstă astrală peste 5 miliarde de ani, care sunt considerate spirite cu vârstă astrală mare. Cu cât este mai mare vârsta astrală, cu atât puterea interioară este mai mare. Și avem spirite care sunt denumite copiii pământului sub 5 miliarde de ani, care au puterea interioară un pic mai mică. Se vede puterea interioară a unui om de obicei în viața de zi cu zi, în mașina pe care o conduce, cu cât îți mai mult că ai putere, cu atât mai mare puterea interioară, în firma pe care o conduce, în banii pe care îi obține, în modul în care își manifestă, în modul în care reușește să manifeste în planul fizic ceea ce își dorește. Da? Unii fac doar așa, au o simplă dorință și imediat se realizează. Alții se roagă foarte mult și tot nu se întâmplă. Deci oamenii cu putere interioară pot să manifeste rapid și ușor în planul fizic cu o condiție, ca să fie conștient în armonie cu subconștientul. Dacă conștientul zice du-te încolo și subconștientul zice du-te încoace, normal că nu se va realiza ceea ce își dorește persoana respectivă. Cum se pierde? Așa, și ca putere personală mai este și capacitatea de manipulare. Adică persoanele cu putere interioară mare au o capacitate de manipulare foarte mare. Și până la urmă tot faci ce vor ei. Bun, mai era aici, așa, și cum se pierde? Păi, se pierde în foarte multe feluri. În primul rând se poate pierde atunci când tu o dai altcuiva. Cum o dăm altcuiva? Păi, o dăm altcuiva lăsându-ne să fim criticați, să fim judecați, să fim acuzați, să fim puși la locul nostru. Îmi spunea astăzi o doamnă că sunt foarte supărată pe soacra mea, acum încerc să mă împac cu ea pentru că nu ne lăsa în pace sau pentru că intervenea în viața noastră. De fapt, adevărul este că acele persoane au lăsat persoana cealaltă să intervină. Pentru că dacă nu puteau să găsească o soluție, inclusiv soluția de a schimba locul în care viețuiesc, casa și de a se muta în chirie, dar vezi, de câte ori ai un interes și pentru interesul ăla stai acolo, îți dai puterea personală. Sau o soție care ne spune, aș veni la cursuri, dar soțul nu mă lasă. Nu. Tu nu te lași. Tu îi dai puterea ta lui. Normal, noi fiecare suntem răspunzători de viața noastră. Și numai când suntem răspunzători cumva, împreună cu Bunul Dumnezeu suntem responsabili de viața noastră, dar ne putem și crea viața noastră. Și atunci, în momentul în care tu lași pe altcineva să-ți creeze, am ales asta pentru că mi-a spus mama, am ales asta pentru că a vrut soția mea, am ales asta pentru că așa e mai bine pentru fiul meu, în momentul ăla îți dai puterea personală. De asemenea, pentru cei care sunt inițiați
și care sunt pe o cale de evoluție spirituală, puterea personală este dată și de cunoaștere și este dată și de numărul de ghizi pe care îi au. În momentul în care pierzi din cunoaștere, pentru că, de exemplu, nu ți este la locul lui sau nu ți este sănătos câmpul mental sau îți pierzi elemente din câmpul mental, atunci îți pierzi și din puterea personală. Sau dacă îți pierzi din ghizi, adică puterea personală este dată și de ghizi. Dacă îți pierzi din ghizi, poți să-ți pierzi din puterea personală. Un alt aspect, mai puțin direct, cumva care influențează indirect puterea personală, este și curățenia interioară și exterioară. Adică în momentul în care tu ești într-o stare de curățenie, ai o putere mai mare decât tu în aceleași condiții, cu aceleași cunoștințe, cu aceiași ghizi, dar murdar din punct de vedere energetic. Dacă cei care ați primit răspunsul nu sunteți mulțumiți, vă rog frumos să-mi notați și revenim, da? Și eu urmăresc pe telefon cât pot și Alina urmărește astfel încât să nu scăpăm niciun răspuns. Nici o întrebare, pardon. Un remediu pentru mâncatul pe bază de stres. Păi, acum te-ai dat singur răspunsul. Un remediu pentru mâncatul pe bază de stres este renunțarea la stres. Adică identificarea cauzei stresului și eliminarea ei. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă ieșitul din zona de confort. De ce? Pentru că noi stăm acolo că ne convine. Și atunci stai și identifică. Am stresul X. De ce stau în acest stres? Ce avantaj am eu? Ce câștig eu pentru că stau în acest stres? În momentul în care descoperi ce câștigi tu pentru că stai în acest stres, o să vezi că va fi foarte, foarte ușor să vezi dacă poți renunța la acel lucru și vei putea să ieși din starea de stres. Dacă nu poți renunța la acest lucru, atunci este nevoie să te împaci, adică să-ți asumi. Asta este situația, nu pot să o schimb, mă împac cu ea. A te împăca, a-ți asuma situația, înseamnă a înțelege că situația este asta și sunt mulțumit cu ea, până în momentul în care voi putea schimba, până în momentul în care există pași pe care pot să-i fac pentru schimbare. Vă dau exemplu unui caz, o doamnă de spre 70 de ani, a cărui soț toată viața a băut, dar acum în ultima perioadă bea foarte, foarte mult și m-a tot sunat și la un dat îi explicam cât am putut eu de frumos, de 2, 3, de 5 ori și la un dat i-am spus: Doamnă, ori te împaci cu soțul tău că e bețiv, cu ideea că soțul tău este bețiv, ori divorțezi. Că nu mă pot împăca cu cum să-l las, că eu trebuie să-l salvez. Aici intervine și vedeți lipsa de stimă de sine care este reprezentată de sindromul salvatorului și nu pot. Pe atunci, dacă nu poți, divorțează. Iar în momentul în care am spus clar în față, ori accepti, ori divorțezi, nu există altă soluție, nevrând să divorțeze, a început și s-a străduit să găsească soluții să se împace. M-a mai sunat toată și mi-a mai zis cumva ceva de genul: așa e, că asta e soluția, să mă împac eu. Da, asta este soluția, să te împaci tu. Pentru că dacă el nu vrea să se vindece, nu poți să-l forțezi. Voi știți că noi avem datoria și puterea să ne vindecăm noi pe noi. Nu prea avem putere să intervenim în viața altora. Pentru că se numește încălcare de liber arbitru. Ok, mergem mai departe. Și ce așa, care este cauza spirituală a apariției nodurilor la sâni? Mai exact vorbesc despre un nodul benin, care este pe partea stângă. Știți, doamnele au 3 centri ale iubirii. Sunt cei 2 sâni și este celălalt centru al iubirii. Normal că orice afecțiune în zona respectivă arată o mare neiubire sau neiertare sau neacceptare. Da? Și atunci, fiind pe partea stângă, în mod normal, la persoane dreptace, stânga reprezintă femeia, dreapta reprezintă bărbatul. Deci un nodul la sân înseamnă o neiubire, neiertare, fiind pe partea stângă înseamnă raportat la o femeie sau la ea însăși. Da? Iar dacă este și benin, înseamnă că se poate rezolva mai ușor. Da?
și că are noroc și că de data asta Dumnezeu i-a dat cumva un avertisment, schimbă ceva pentru că uite ce poate să se întâmple. Da? În momentul în care ar fi malign, ar însemna că este o foarte mare neiertare până la nivel de ură. De fapt, nu până la, ci ne întrebam cât este gradul de ură, de profund. Mihaela îmi zice așa: acum 1 an și jumătate am avut COVID și de atunci nu mai am miros aproape deloc. Se poate recupera cumva mirosul? Mirosul are o legătură cu chakra 1, deci ai putea să vezi ce s-a întâmplat cu chakra 1 care îți arată stabilitatea, care îți arată vitalitatea și să vezi dacă cumva nu ai probleme și de vitalitate. Și de asemenea poți să faci tratamente și autotratamente pentru că COVID-ul este virusul n-a fost el atât de puternic, dar au fost niște entități foarte puternice în spatele lui care afectau în special persoanele care aveau probleme de suflet, adică neiubiri, neiertări, neacceptări, neîmpliniri, neînțelegeri și alte neuri. Da? Bun. Florina zice așa: cum se poate scăpa de dependențele de droguri? Dependența de droguri, știți cum e drogul? Că e narcotic, că este alcool, că este o muncă, adică alcoholicul. Drogul este o adicție, adică îmi lipsește ceva și ca să nu văd, să nu intru în suferință că îmi lipsește ceva, înlocuiești cu altceva. Dacă vorbim de droguri, de genul narcotice sau alte droguri, medicamente și așa mai departe, ingerarea de astfel de substanțe generează o energie cu care se hrănesc anumite entități. Acele entități se află în structurile copilului, iar dependența, adică sevrajul ăla, că nu mai pot, vreau, acum este foamea acelor entități. Ce are de făcut, în primul rând, ar trebui văzut adicția și încercat să-i se dea omului ce are nevoie, sau copilului, sau ce-o fi el, după care ar trebui să stea la suficient de mare distanță de aceste droguri până când acele entități se vor plictisi că nu li se dă să mănânce și vor pleca în altă parte. Dacă în paralel se fac curățări și tăieri de legături și alungare de astfel de entități, lucrurile se vor derula într-un ritm mai rapid și vor fi mai eficiente. Da? Ca să în sprijinul a ceea ce vă spun, chiar vă rog să faceți un exercițiu. Mâncați o săptămână numai pâine cu, nu știu, unt, pâine cu pateu, nu știu, un anumit aliment. Și o să vedeți că deja dacă s-a obișnuit corpul, peste o săptămână sau două, chiar dacă mâncați altceva, dacă nu luați o guriță sau două din acel aliment cu care deja corpul vostru este obișnuit, chiar dacă este un aliment care nu-l considerăm drog, da, o pâine, ce vreți voi, parcă nu e sănătos dacă nu ai mâncat și o guriță sau două, parcă nu e sătul, pardon, nu sănătos, parcă nu e suficient de sătul și atunci ai nevoie să guști din acel aspect. De ce? Pentru că din digestia noastră se creează niște energii care hrănesc tot felul de entități. Ele nu sunt teoretic nici bune, nici rele. Lor le este foame. Este ca și cum ar avea un cățel în stradă pe care noi îl hrănim și atunci el, bineînțeles că va sta la poarta noastră și poate la un dat chiar va lătra, va face gălăgie sau într-un mod agresiv va cere de mâncare. Și mai mult, lângă el vor veni și alți căței, pentru că de obicei așa se întâmplă, unde este mâncare vin și alții. Laura zice așa: vrem mai multe informații despre persoanele care nu au dorit inițial să se nască. Cum se manifestă ele? Spiritele cu vârstă astrală mare, de cele mai multe ori nu și-au dorit să se nască. În special dacă sunt spirite bărbați și în viața asta au o misiune de femeie, de a învăța feminitatea, există mare șansă ca să nu-și fi dorit să se nască. Cum se manifestă treaba asta? Păi se manifestă pe diferite momente
ale vieții. Înainte de naștere se manifestă foarte diferit. De exemplu, poate mama să aibă, chiar dacă ea își dorește un copil, să aibă tendința să facă avort, ca și cum cineva ar împinge-o să facă avort, sau tatăl să fie cel care dorește avort. Poate să aibă iminență de avort, deci ea să fie suficient de puternică încât să păstreze copilul, dar să apară acea iminență de avort. Sau poate la naștere să se întâmple ceva, da? Anume, cordonul în jurul gâtului sau naștere întârziată și se strică lichidul amniotic. Tot felul de astfel de elemente pot să apară pe parcursul sarcinii și la naștere. După naștere pot să apară mici boli ale copilului, pot să apară după aia pe parcursul vieții tot felul de întâmplări, dar ce este caracteristic și care se poate vedea este că de multe ori își dorește, ca și copil, m-am gândit să mă sinucid, mi se spune, m-am gândit că ce pot să fac, să plec. Iar ca și adult apar bolile autoimune, toate tipurile de boli autoimune au legătură cu această neiubire de viață și de asemenea apare acel fond depresiv. Ce înseamnă acel fond depresiv? Înseamnă ceva de genul cât e bine, dar la cea mai mică nemulțumire, supărare, tristețe, durere, o iau în jos. Da? Și stau acolo, cum spuneam noi la cursurile de vânzări, pe vremea în care eu lucrăm în vânzări, sau sub linie. Da? Sub linie de bine. Și atunci stau acolo și coboară foarte repede. Alte sfinte, poate mai mici, pot să facă față la mult mai multe situații negative decât acest spirit care nu-și dorește să se nască. Și atunci, nedorindu-se să se nască, atrage tot felul de belele. În general, cei care nu-și doresc să se nască nu iubesc nici viața și atunci viața le dă peste nas. De ce? Pentru că gândiți-vă că dacă unul dintre voi ar fi viața și eu nu v-aș iubi, de ce mi-ați dat lucruri bune? Da? Ce alte manifestări sunt? De bolile autoimune am spus, neiubirea de viață chiar foarte, foarte importantă și foarte rar se întâmplă. Știți, imaginați-vă că un copil răsfățat, care are de toate, este într-un magazin și mai trebuie încă al 15-lea ursuleț de același fel și părinții nu vor să-l cumpere. Atunci copilul ăla stă și te dă cu fundul de pământ acolo în magazin. Cam așa să înțelegeți oamenii care nu sunt mulțumiți de viața lor. Adică la cel mai mic nu care li se spune de sus sau din jur, reacționează într-un mod destul de negativ. Mai este și cazul în care îl provoacă pe Dumnezeu, dar sunt destul de rare cazurile astea și anume cumva fac lucrurile în așa fel încât să iasă prost, ca să poată să zică cumva la Doamne, acum e un pic exagerat ce vă spun eu, dar vă dau această metaforă ca să înțelegeți, vezi, m-ai trimis aici, ți-am spus că nu-i bine, dar tu m-ai forțat să vin. Uite, vezi că nu iese. Dar de fapt ei o fac special de la nivel de subconștient ca să nu iasă. Altă întrebare. Este eficientă curățarea casei cu tămâie? Da, este foarte eficientă curățarea casei cu tămâie, dar depinde foarte mult modul în care o faceți. Adică, curățarea casei cu tămâia pusă pe un cărbune, nu știu, eu nu sunt de acord cu ea, nu mi se pare foarte eficientă. De ce? Pentru că, pe lângă faptul că tămâiesc și afum casa, după care deschizi geamul, iar toate acele energii pleacă. Gândiți-vă că eu am aici, se și vede, un suport care s-a stins, că dacă nu mă ardeam, este un suport de uleiuri aromatice. Aici se pune jos lumânarea, iar aici sus, dacă vedeți, este pusă tămâia. În momentul în care eu am aprins lumânarea, această tămâie se încălzește treptat și timp de 4 ore, când arde lumânarea, se răspândește în casa mea. În timp intră în tapiserie, intră în pereți, intră în hainele mele și atunci încet acea vibrație înaltă a tămâii se amprentează pe toate elementele din camera mea. Și atunci, într-adevăr, este o curățare foarte
foarte, foarte eficientă. Sunt foarte multe metode de curățare a spațiului în care locuiești. Poți să-ți pui niște acatiste, recomand acatistul Slavă lui Dumnezeu pentru toate. Poți să-ți pui saltirea măicuței. Acum, puteți să vă spuneți cealaltă saltire, dar vedeți cum Părinte Arsenie Boca zicea că bagi bățul în cuibul cu vipere când pui acatistele. De ce? Pentru că dacă ai probleme canice destul de mari, risci să zgândări entitățile negative din neam sau entitățile negative din preajmă. Și atunci, eu vă recomand psaltirea Maicuței, pentru că este foarte, foarte frumoasă, are și o vibrație destul de mare. Poți să cureți punând o muzică care deschide Sarah Brigman, care deschide până în cer, acolo sus, da? Poți să cureți cu Reiki, poți să cureți cu radiestezie. Foarte multe metode sunt de curățare a casei, depinde de ceea ce știi tu să faci. Poți să pui clopote tibetane, să meargă în surdină sau nu în casa respectivă. Poți să faci tu cu mânuța ta curățarea asta, adică dacă te-a pus să ștergi praful, în timp ce ștergi praful te rogi, Doamne, Tată Divin și Mamă Divină, te rog, șterge tu praful și mizeria energetică, așa cum șterg eu aia fizică. L-a măturat la fel, l-a spălat orice din casă la fel, l-a spălat vase la fel, l-a șters praful la fel și atunci încet, încet o să vedeți că casa voastră va fi curată. Pentru a avea o ținere de minte mai bună, ce se poate face? Păi se lucrează pe câmpul mental, să vedem dacă nu este afectat câmpul mental. Ar fi bine de văzut dacă nu sunt legături de magie pe cap și asta pot să-ți afecteze câmpul mental și de asemenea poți să lucrezi cu simbolele din Karuna pe cap pentru ca să-ți întărești ținerea de minte. Întrebare de la Helena. Dacă nu este echilibru între lumină și întuneric, ce se întâmplă atunci când cineva are prea multă lumină interioară? Ce se întâmplă când cineva are mai mult întuneric decât lumină? Se poate ajunge la boală? Da, în ambele cazuri. Și prea multă lumină poate să strice structura matricea originală a organului și prea mult întuneric poate să strice matricea energetică a organului și da, se poate ajunge la boală. Dar gândiți-vă și în felul următor, când cineva are foarte multă lumină și se duce, nu știu, într-o sală de clasă, un copil sau la serviciu, o persoană, dacă are mult mai multă lumină față de cei din jur, îi zgândăre pe toți. Și toți vor avea ceva cu persoana respectivă, adică se vor certa cu ea, vor bâzi, o vor marginaliza. Dar și invers, dacă cineva are foarte, foarte, foarte mult întuneric, va polariza rău din toți cei din jur. Întrebare de la Carol, zice așa, este adevărat că în timpul operației, în timpul anesteziei, pierdem o parte din sufletul nostru? Deci, într-adevăr, în timpul operațiilor pierdem o parte din sufletul nostru, dar nu neapărat datorită anesteziei, ci datorită faptului că există posibilitatea ca în timpul anesteziei noi să mergem în alte dimensiuni și să nu mai vrem să ne întoarcem de acolo sau să avem o traumă sau să vedem ceva care ne deranjează. Dar principalul motiv pentru care în timpul operației se pierde din suflet este că pierdem sânge. Sângele este vehiculul sufletului nostru. Și atunci dacă pierdem sânge, indiferent sub ce formă se pierde acel sânge, că îți curge 2-3 picături de sânge din nas, că ai sângele menstrual sau că ai sângele care se elimină în timpul operației, orice formă de sânge pierdem, este o parte din sufletul nostru pierdut acolo. Dacă da, unde ajung acele părți din suflet și cum le putem chema înapoi? Păi, acele părți din suflet rămân cumva rătăcite acolo, în cazul, cu o singură excepție, în cazul ciclului menstrual, când ele
se dau entităților karmice, pentru că, vedeți, asta la femeie implică plăți karmice. Și puteți să faceți recuperare de suflet. Puteți să faceți recuperare de suflet pe rugăciune, puteți să faceți recuperare de suflet cu Reiki, puteți să faceți recuperare de suflet cu radiestezie sau pur și simplu să vă duceți și să-L chemați înapoi. Doamne, te rog frumos, pune în mâinile mele sufletul meu pur, luminos, curat, strălucitor, plin de lumina și iubirea Ta divină. După ce l-aveți în mână și îl simțiți, tot sufletul meu îl integrez în structurile mele. Deci nu este o filozofie, important este să ai cunoaștere să faci treaba asta și să ai putere interioară să faci treaba asta. De-aia unora le iese, altora nu le iese. Este legat de întrebarea cu puterea interioară. Bună seara, zice Daniela. Se recomandă să plătească acatite la mănăstiri pentru plata karmică? Am văzut situații în care persoanele care au ținut post, s-au rugat, au făcut pomeni, i-au plătit și la mănăstiri pe perioade lungi. Rezultatul a fost o reactivare de karmă, adică mai multe probleme de sănătate financiare. Cum se explică creșterea programelor dacă se spune că cei călugări care citesc acatiste pomenice preiau din karma celui care plătește? Cred că ar fi cel mai bine să întrebați pe ei, adică una dintre explicații ar putea fi faptul că nu au făcut. Dar și dacă nu au făcut, faptul că s-a plătit este contorizat acolo sus. Acum, sunt persoane care plătesc 50 de lei și cer să li se facă 100 de pomelnice și vă dați seama că 50 de lei împărțit la 100 înseamnă 0,5 lei pe fiecare pomelnic. Ce cu aia, ce fără aia? Deci de-aia este în felul următor. În funcție de gravitatea karmei, se fac plățile mai mari sau mai mici. Se poate să se fi înrăutățit situația, dar tu nu ai de unde să știi cum ar fi fost situația dacă nu s-ar fi făcut treaba asta. Sigur ar fi fost mult mai rea. Da? Unul la unul. Doi la mână, să știți că din observațiile mele personale și ale clienților mei, pot să vă spun că munca personală este foarte importantă. Să știți că și eu plătesc la preoți pentru karma familiei mele și a neamului meu, dar pe lângă asta lucrez și eu. Este foarte important. Munca ta personală este foarte importantă. Atitudinea ta față de cei din jur este foarte importantă. Karma pe care încă o creezi. Că poți să plătești la preot să ți se vindece a ta din karmă, că atâtea bani ai dat, de atâta, dar tu prin atitudinea negativă, prin bârfă, prin comportament să faci atâta karmă. Și atunci normal că ți se înrăutăcește. Adică este foarte sensibil răspunsul aici. Depinde foarte mult de ce au făcut în viața de zi cu zi acele persoane. În mod normal, când ai probleme karmice și ajunge și la boală, este important ca persoana respectivă să înțeleagă cauzele spirituale ale suferinței, astfel încât să nu intre în acel egoism, dacă pot să-l numesc așa, al omului bolnav. Nu știu dacă vouă vi s-a întâmplat să vedeți, dar în general oamenii care sunt bolnavi, foarte puțin se devin mai buni, mai iubitori, mai blânzi. Marea majoritate dintre ei au pretenții foarte mari, dacă vă uitați și la reportajele care apar cu doctorii. Păi am venit eu în spital și doctorul nostru a drept. Asta este clar o dovadă. Sau eu primesc telefoane la 6, 5, 10, 11 după masă, în weekend, Doamnă, mi-e rău. Este vorba de atitudinea care o ai față de cei din jur. Adică, da, eu am datoria să vă ajut, dar voi nu aveți datoria să aveți un but simț raportat la mine ca și medic sau ca și terapeut sau nu știu, de genul eu-s bătrân, lasă-mă să stau jos în tramvai. Teoretic este bun simț să lași pe un bătrân să stea jos în tramvai, dar când devine atașament și devine pretenție, deja îi face acelui bătrân rău. Da? Și atunci, repet, 1. Nu știm dacă s-au făcut într-adevăr rugăciunile. 2. Nu știm câți bani s-au plătit. Și 3. Nu știm dacă persoana respectivă nu cumva și-a făcut karmă mai mare prin comportamentul de zi cu zi decât s-a plătit cu acel mic pomelnic pe care l-a dat. Ce urmează?
Dar, într-adevăr, să știți că lugării preiau. Ăsta este rolul lor contra acelor bani prin care ei își asigură minimul necesar pentru supraviețuire, ei preiau și se roagă pentru oameni. Dar gândiți-vă că nici ei nu pot să ducă tot. Și atunci v-ați sfătuit să vă vedeți plata voastră, karma voastră ca așa o pizza mare și ok, o felie o dau la părintele, o felie o fac și eu, o felie mă duc încă la o biserică, o felie mă duc la un reichist, o felie mă duc dincolo, o felie mă duc dincolo, adică nu puteți să cocoșați pe nimeni cu problemele voastre, chiar dacă el și-a luat cumva misiunea asta de a fi în biserică și de a se ruga pentru noi. 1 la mână, 2 la mână, se poate ruga 24 de ore din 24, că se plătește doar în limita în care meritați. Și asta este răspunsul la întrebarea ta. Bun. Întrebare de la Georgiana. De ce își doresc spiritele de vârstă astrală mare să se nască? Cele mai multe nu-ți doresc, dar vin aici cu japca. De ce? Pentru că nu și-au făcut misiunea. Adică nu au ajuns, ca să zicem așa, pe înțelesul tuturor, nu au ajuns la 100% ca să se poată îndumnezei. Și dacă sunt la 99,9%, trebuie să se mai nască pentru câteva zile sau să înceapă procesul de întrupare ca să ajungă cu valorile pe 100. Adică este ca și cum m-ai întrebat tu pe mine că dacă un copil are 19 ani, de ce trebuie să mai facă clasa 5-a? Păi dacă urmați la pretend de 100 de ori și tot în clasa 5-a. Are 19 ani, dar asta nu-i asigură absolvirea liceului. Poate, încă o dată vă spun, eu fac niște comparații, fac niște, sau le putem numi chiar metafore, dar sunt foarte forțate puțin și aș vrea să înțelegeți foarte bine ceea ce vă spun, adică nu-i chiar identic, da? Așa, și asta înseamnă că ei se nasc cu programul de depresie. Ei nu se nasc cu programul de depresiv. Ei pur și simplu se opun, repet, un copil de 18 ani normal că se opune să-l trimiți în clasa 5-a. Și atunci se va duce și va fi mutros în clasa 5-a. Dar nu că el are programul de depresie, ci pentru că și-o creează. Un spirit cu vârstă astrală mare are o putere mentală foarte mare. Și dacă el nu știe să-și controlează mintea și, cum ziceau bunicii noștri, tragea rău, are putere și va determina acel rău. Ce se poate face în cazul în care am varice, ne întreabă cineva. Nu știu dacă este doamnă sau domn. În general, doamnele, dacă au varice, pot să aibă, în plus față de bărbați, o problemă legată de copiii avortați. Copiii avortați au conexiuni până se întorc la Dumnezeu cu mamele de la genunchi în jos. Da? Și atunci apare acel, nu știu dacă nu se numește cumva picior de elefant, adică acel picior gros, umflat, tumefiat tot timpul, dureros, și în timp poate să ducă la afecțiuni de genul varicelor. În general, varicele au legătură tot cu sufletul. De ce? Pentru că varicele sunt legate de vasele de sânge. Și atunci ar trebui văzut frumusețea vieții acelei persoane. De asemenea, vreau să mai înțelegeți un lucru. Eu am aici o vază cu flori. Vaza asta, hai să zicem că nu are flori în ea, este plină de apă, da? Dacă ea este plină de apă, eu degeaba încerc să mai pun apă în ea, că nu mai pot. Exact așa și omul. Omul are o energie. O energie care așa și mai mult, apa dacă o lasă stea foarte mult, ei se strică și dacă nu are flori în ea, da? La fel și omul. Omul are o energie. Această energie, prin dureri, supărări, tristezi, nemulțumiri, neiertări și alte chestii, se strică, ca să zic așa, în timp, da? Și atunci, prin picioare, se scurge energia reziduală în pământ, ca prin rugăciune eu să pot să primesc alt tip de energie luminoasă, pură, energie Reiki, Duh Sfânt, prana, cum vreți voi să o numiți, de la Doamne, care vine prin cap, și prin chakra 7. Și atunci, legat de picioare, dacă nu are descrise chakrele picioarelor, atunci acea energie reziduală, în momentul în care te ridici și mergi, coboară până de la genunchi în jos. Și nu iese, nu se scurge în pământ.
Să știți că înțelepciunea acestui popor este foarte mare și dacă voi vă amintiți, la un moment dat, bunicii noștri ziceau, da, te mai rabdă pământul. Adică curge din tine atâta încât te mai rabdă, atâta ești de rău și atâta răutate curge din tine că te mai rabdă pământul, da? Persoanele care au chakra tălpilor închisă, din diferite motive, acelor persoane nu îi se scurge energia reziduală în pământ. Nescurgându-se energia reziduală în pământ, ea rămâne și se acumulează de la genunchi în jos și pot să determine diferite boli, printre care chiar și varicele. Cum ne putem vindeca umbra și spăla karma de neam? Wow! Asta este o întrebare spectaculoasă. Adică nu ne ajunge o viață să răspundem și nici să facem ce avem de făcut. Deci umbra, încercați voi să vă imaginați că umbra este exact ceea ce coșul nostru de gunoi de acasă, în care am pus idei proaste, programe negative de gândire, programe induse de, nu știu, religie, de școală, de părinți și așa mai departe, rănile noastre emoționale, traumele noastre, toate bubele de la nivel de subconștient, durerile, supărările și celelalte, toate sunt într-o plasă care este ca un nor negru deasupra capului nostru, care este umbra noastră. Umbra noastră este nevoie să o vindecăm prin conștientizare, prin curățări energetice, prin rugăciune, prin post. Prin toate aceste metode se poate vindeca umbra și la fel și karma de neam. Există un bilețel pe care scrie cam ce ați putea să faceți pentru karma de neam. Există un video pe YouTube care se numește Plăți karmice, a uneia dintre colegii mei, Adrian. Există și un conspect al acelui video care puteți să-l cereți de la Alina, vă ajută cu drag. Și asta este suficient dacă începeți voi să faceți pentru plățile karmice de neam. Este foarte mult ce avem de plătit, deci gândiți-vă că eu fac de 20 de ani pentru mine și pentru familia mea și să știți că fac cu simț de răspundere și de foarte multe ori fostul meu soț îmi spunea că mai duci mulți bani la biserică și am zis da, atâta pot să fac eu pentru copiii mei, să le las o karmă de neam cât se poate de curată, pentru că dacă le las 7 case, eu am întâlnit în terapie doamnă cu 7 case în Oradea retrocedate, care le-a pierdut în, nu știu, 10-15 ani, nu mai știu exact încât. Și atunci, ce pot să fac eu pentru copiii mei, pentru nepoții mei, cum spunea Ștefan cel Mare, pentru copiilor noștri, asta pot să fac și anume să le las o karmă de neam cât se poate de curată, care în timp mă ajută și pe mine. Pentru că dacă nu-mi plătesc karma, ea se plătește cu japca și atunci decât să se plătească cu japca, mai bine o plătesc eu cum vreau eu. Pentru că una este să plătesc karma cu faptul că mi-am lovit mașina sau mi-a lovit cineva mașina, cum am avut astăzi un caz, mi-a lovit mașina și la discuția, când i-am spus, Doamne, că este o plată karmică, păi ce nu e o plată karmică, că eu n-am pus bani de la mine. Că mi-a dat bani cel care a lovit mașina. Corect, n-ai pus bani de la tine, dar ai pus, ești o săptămână sau 2 fără mașină, da? 2, sperietura, 3, timpul pierdut pe la poliție, pe la 4, nervii și așa mai departe. Adică plătești cu timpul, cu emoțiile, cu energiile tale, cu sufletul tău, adică în momentul în care stai liniștit în mașină și te iubește cineva din spate, poți să ai și o pierdere de suflet. De ce? Pentru că se produce o sperietură care îți deschide brusc structurile și poți să pierzi și din suflet, adică plătești. Chiar dacă la prima vedere pare că nu plătești, atunci eu am ales și vă sfătuiesc și pe voi să plătiți cum vreți voi, nu să plătiți cu japca. Puteți să trimiteți pomelnice la toate mănăstirile la care le vreți. Dacă luați legătura cu Alina, noi avem pe cineva care trimite la Muntele Atos și este un preot deosebit și eu sunt convinsă că este foarte corect și nu trebuie neapărat să o trimiteți prin noi, plătiți cu drag, cu bucurie,
peste tot ce aveți de plătit. Și o să vedeți că încet, încet karma de neam se vindecă, dar ea se plătește în diferite moduri. Adică poți să o plătești făcând un curs, poți să o plătești și îmbin și utilul și plăcuri, adică am făcut un curs de spiritualitate, evoluez și eu și se vindecă și strămoșii mei. Altă întrebare. Cum poți crește iubirea de viață? Mulți depresivi nu își dau seama că nu iubesc viața. Păi, în primul rând, este necesar sau primul pas este ca acei oameni să înțeleagă că ei nu iubesc viața. Le este foarte greu, spun din propria experiență, le este foarte greu să înțeleagă că ei nu iubesc viața. Cum adică eu nu iubesc viața? Ce să iubesc la viața asta? Și atunci, încet, încet, le poți explica pe înțelesul lor. De exemplu, eu am avut o discuție cu un băiețel care zicea că, uite, un stăpân, nici nu mai știu ce cuvânt a folosit cu conotație negativă, nu a curățat rahatul de pe urma cățelului și uite aici noi călcăm în el. Și atunci am discutat și am zis că dacă este un cățel fără stăpân, n-ai putea să te bucuri că acel cățel a avut ce să mănânce? Adică vorbește cu depresivul, vezi ce idei de viață are și întoarce-le pe dos. Da? Exact așa cum v-a dat exemplu cu cățelul. Și o să vezi că îl ajută foarte mult. În cazul unei anemii care nu răspunde favorabil la tratament, care este explicația? Deci, anemie, probleme de fier în sânge, da? Probleme de sânge, de altfel. Sângele este vehiculul sufletului, da? Și atunci omul ăla are probleme el cu el. Omul ăla are probleme sufletești. Nu răspunde la terapie pentru că problema nu este atât fizică cât energetică. Dacă sunt un suflet bătrân, cum îmi dau seama cu ce scop am venit pe pământ sau care ar fi drumul? Pentru toți, că suntem bătrâni, că suntem siguri, că suntem mai tineri, scopul pentru care am venit pe acest pământ este evoluția spirituală. Că pe lângă evoluția spirituală mai suntem părinți, mai scriem o carte, mai ajutăm pe altcineva, mai avem o relație 2-3 de iubire, nu are importanță. Scopul este evoluția spirituală. Dar dacă chiar vrei să știi tu cu punct și virgulă, găsești în astrologie, în nodul nord, casa și zodia. Zodia îți spune general ce ai de făcut, casa îți spune punctual. Da? De exemplu, în cazul meu, nodul nord este în pește, asta înseamnă spiritualitate, da? Și casa 7 înseamnă spiritualitate cu soțul sau asociații. Da? De-aia, dacă ați văzut, în jurul meu sunt foarte multe persoane cu care eu, nu neapărat scriptic, dar din punct de vedere al muncii și energetic, sunt asociată. Da? Mă ajută, îi ajut. Mă ajută, îi ajut. Asta înseamnă asociere. Da? Bun. Sau care ar fi drumul? Știți, Dragoș, maestrul meu, zicea așa, misiunea de Iisus și de Mamă Sfântă îți luate, da? Și atunci, prin fiecare lucru care îl faci, tu poți să-ți îndeplinești o misiune, poți să faci ceva. Iar în momentul în care înveți și evoluezi, se deschid niște drumuri. În momentul în care eu am început cu Reiki, nici prin cap nu mi-a trecut, am vrut să o fac doar pentru mine și familia mea, nici prin cap nu mi-a trecut că voi dobândi această misiune de a ajuta lumea. Da? După ce am scris prima carte, care foarte greu a ieșit de la tipare, au trecut câțiva ani până a fost tipărită, zicea Dragoș, mai scrie și s-a golit. După aia am scris următoarele 2 cărți, Reiki de începători și Reiki de maestri. Când am terminat, la fel, aveam senzația că e gol, că nu mai am ce să scriu. După aia mi-a venit o idee care nici nu știu cine mi-a dat-o, am pus-o în practică, a ieșit și cartea Zâmbete și terapie. După care pe piață a fost nevoie de carte de radiestezie. Uite aici și este, dacă vreți să vă arăt, este destul de groasă, adică față de alte cărți, este zdravănă. Da? Și nu am pretenția că
este scris aici tot ce ar trebui și ar fi necesar pentru un om aflat pe calea spirituală. Este doar așa ca să stimuleze interesul și să te învețe să-ți descoperi și tu alte cele, personal, da? Și așa mai departe. Adică, și dacă, să zicem, n-aș fi avut din naștere o misiune să scriu, prin faptul că am făcut treaba asta, prin faptul că am depus niște eforturi, mi s-a suplimentat misiunea. Așa că misiunea vine pe măsură ce tu înveți. Așa cum se spune că atunci când este discipolul pregătit, vine maestru, exact așa este și cu misiunea. Pregătește-te, evoluează spiritual, urcă, schimbă-ți viața, curăță-ți umbra, vindecă strămoșii și o să-ți vină misiunea. O să o vezi, o să o simți. Ce tratament, Mihaela Pop, ce tratament sau ce se poate face pentru a scăpa de un nodul la sân? Acum, depinde de gravitatea acelui nodul la sân. În mod normal, el poate fi topit cu terapii Reiki. Ce vreau să înțelegeți? Uite, un lucru la care nu știu dacă l-am spus până acum, este în felul următor. Orice boală este vindecabilă, dar nu orice om este vindecabil. Este foarte important ca voi să aveți, sau persoana care se vindecă, să aibă bifa de vindecat de la Doamne, Doamne. Se spune că dacă, cum era și Doamne înainte cu nodulul benign, dată Dumnezeu, vrea să te vindeci, îți spune din timp. Acolo ai ceva de schimbat. Este exact același răspuns ce s-ar putea face legat de Doamna din față, văzut la care sân este și început rugăciuni de iertare și de împăcare cu persoana respectivă. Pe lângă asta, el poate fi topit, nu știu dacă e corect spus, cu Reiki, da? El se lucrează pe el ca să se micșoreze și dacă este cazul de operație, deja aici nu putem să trecem peste cuvântul doctorilor, deși mie mi s-a întâmplat de 2-3 ori să spun altfel decât doctorii și în timp să am dreptate, dar nu am nici calitatea, nici abilitatea, nici calitatea morală măcar de a trece peste cuvântul unui medic, așa că fiecare își va lua decizia proprie pentru el. Nodul sub piele, destul de mari, 30 cm pe tot corpul, are bunicul, tatăl și nepotul. Ce ne sfătui să facem? Păi, în primul rând, dacă are tatăl, bunicul și nepotul, înseamnă că e ceva pe neam. V-aș sfătui să faceți o constelație și să vedeți ce reiese din acea constelație. Se poate face și constelație cu reprezentări, dar în cazul vostru aș recomanda o constelație cu persoane, adică cu un grup de constelație ca să vedem ce este de acolo. Poate fi un blestem, pot fi entități acolo în nodulele alea. Este bine de văzut punctual. Cum poți curăța cu Reiki corect casa? Ce semne poți folosi? Acelea pe care le învățăm noi la seminarii. Te poftesc cu drag la seminarii. Repet, dacă nu ai o problemă financiară și 30 de lei este o problemă pentru tine, e legătura cu Alina și poți să nu plătești seminarul, dar aici nu discutăm despre Reiki. Cum se poate afla cauza pentru o persoană care se drogează de mai mult timp? Exact mai înainte am explicat cum e cu drogatul, cu a te droga. Adică este o adicție și a copilului aceluia sau persoanei aceluia îi lipsește ceva. De obicei este vorba de dragostea maternă. Nu 100%, nu 100% din cazuri, dar de cele mai multe ori. Avem voie să ajutăm și ce trebuie să facem? Păi, aveți voie să ajutați dacă persoana este sub 21 de ani și este copilul vostru sau vă cere părintele. Dacă persoana este peste 21 de ani și este copilul vostru, mai aveți poate un pic de timp până cât este în întreținerea voastră, dar după 24 de ani, nici într-un caz nu aveți voie, pot să spun chiar după 21 la spiritele astea tinere mai noi și puternice, nici într-un caz nu aveți voie fără acordul persoanei respective. Ce puteți să faceți? Începeți cu o discuție personală, cu identificarea lipsei pe care o are și plecați de acolo cu tot ce este nevoie, inclusiv cu
dacă este foarte grav, cu suportul medicamentos pentru a scăpa. Bună seara, pentru miopie la copii. Laura. Păi dacă s-a născut așa, înseamnă că este o problemă karmică din altă viață sau este karmă de neam care se manifestă. Dacă l-a dobândit între timp, înseamnă că există ceva ce copilul nu vrea să vadă. Miopie înseamnă că nu vezi de aproape, deci nu-și vede viitorul imediat, ziua de mâine. Acum 6 ani, când am avut o operație, m-am trezit după 8 ore și toți spuneau că nu vreau să mă trezesc pentru că simțeam o căldură imposibil de descris. Era atât de bine acolo. Da, așa este. Ai vizitat o zonă astralului superior în care, într-adevăr, și mie mi s-a întâmplat asta după o regresie, într-adevăr nu-ți vine să te întorci de acolo, este un loc extraordinar. Dar avem aici o misiune și oricum locul ăla ne așteaptă, să știți, așa că venim, facem ce avem de făcut și ne întoarcem cu capul sus. Dacă plecăm mai repede decât ne-am terminat misiunea, de fapt ne ducem și ne așezăm așa cu capul plecat, ca un ghiocel în fața lui Doamne, Doamne, și spunem, n-am făcut, n-am știut. Nu ne interesează asta. Vrem ca atunci când mergem să putem să stăm drepți și să fim mândri de faptele noastre și de evoluția noastră. Prin împărtășanie se pierde din suflet, ne întreabă Mădălina. Nu, prin împărtășanie, teoretic, se reface sufletul cu structuri de la nivelul cristic. Da? Pe de-o parte. Pe de altă parte, refacerea asta este direct proporțională cu spovedania, adică degeaba te-ai dus tu la împărtășanie dacă nu ți-ai ținut zilele de post, dacă nu ți-ai făcut autoanaliză înainte și dacă nu ai spus exact ce aveai nevoie să spui. Da? Dacă cineva fură și te duce la spovedanie și spune că da, am înjurat odată, am mâncat cu poftă de 2 ori și ce vrei împărtășanie, clar nu se întâmplă refacerea de suflet. Cu mare drag, Daniela. Ardelean Iulia, bună seara, ce este de făcut să nu preiau din karma nașilor de la cununie? Păi se pot dezlega legăturile de naș și de la cununie, dar în momentul în care i-ai acceptat ca și naș, ți-ai asumat karma lor. Sunt însărcinată în 4 luni cu gemeni. Cum mă pot pregăti în așa fel încât copiii să vină într-un mediu curat? Foarte frumos și felicitări. Am să-ți trimit, de fapt nu eu, Alina, am să-ți trimit galvanoplastia spirituală și acolo, a lui Ivanhoe, și acolo puteți să studiați și să vedeți ce puteți să faceți și înainte să rămâneți însărcinați și după ce ați rămas însărcinată. O ai la îndemână să o postezi aici? Nu se poate posta. Eu acum de pe telefon. Bun. O să ia legătura doamna cu tine și de asemenea te rog frumos să mi-o trimiți și mie, ca dacă nu poate să ia legătura cu tine, să o am și eu. Ok? Aurelia ne întreabă, lumina și puterea interioară ne poate fi luată și folosită de alte persoane? Alina, te rog frumos să vorbești cu numărul ăsta de telefon și vezi potriva asta să o duc aici măcar. Da, normal, poate fi preluată de persoane care au putere interioară mai mare decât noi și care au vârstă astrală mai mare decât noi în anumite limite și doar cu voia bunului Dumnezeu. Da, hai să vedem ce întrebări mai sunt aici, pentru că mi-au luat telefonul. Așa, altă întrebare. Ce fel de post recomandați? Am înțeles că postul negru luna este cel mai recomandat, dar pe ce perioadă? O viață întreagă sau până când îți cresc?
sau până în momentul în care crești suficient de mult astfel încât să nu mai ai nevoie. Postul este foarte important pentru curățarea structurilor. Postul este foarte important pentru că o zi de post negru înseamnă un galben spiritual. Cu acel galben spiritual, în general, noi cu galben spiritual putem să plătim ca să scăpăm de o boală sau de o problemă karmică sau de o anumită situație. Eu nu recomand decât acel post care vă vine vouă bine. Într-adevăr, este foarte eficient postul negru, dar sunt unele persoane care nu pot să țină post negru. Și atunci să-l facă pe acel post pe care consideră ei că pot să-l facă. Alina, te rog să-ți dai numărul de telefon dacă vrei acolo, că întreabă cineva. Am dat. Așa. Cât e de toxic să vrem să-i vindecăm forțat pe alții? Foarte toxic. Adică, gândiți-vă în felul următor, că Bunul Dumnezeu, dacă ar vrea, ar face așa și ne-ar vindeca instant pe noi toți oamenii de pe pământ. Întrebare, de ce nu face treaba asta? Pentru că dacă ar face treaba asta, 1, noi nu ne-am înțelege greșelile, 2, noi nu ne-am dezvoltat voință, putere, inteligență și tot alte abilități și atunci noi suntem aici ca să demonstrăm ceva. Răspunsul la întrebare este exact același care mi l-a dat doamna învățătoare, dacă aș întreba doamna învățătoare, Tudor, uite, e un brăgăiețel frumos, Tudor, băiatul meu, de ce nu-l treceți dumneavoastră cu nota 10 la toate materiile și hai repede în clasa 5, mă duc în clasa 5 la profesor, hai repede în clasa 6 și așa mai departe. De aia, pentru că este nevoie să demonstrăm ceva cu liber arbitru. Iar în momentul în care ajuți pe cineva și vindești pe cineva care nu vrea, de fapt îl forțezi să facă ceea ce crezi tu. 1 la mână că îi încarci liberul arbitru, 2 la mână că te situezi pe o poziție superioară. Tu ești prost, nu știi, las că te ajut eu. Ceea ce determină orgoliul spiritual. Și atunci cel mai bine este să vă vindecați voi pe voi. Adică vreau să spun că de obicei astfel de persoane care au ceea ce noi numim sindromul salvatorului, astfel de persoane au foarte mari probleme ele cu ele. Și ca să nu stea să se uite la ele, să vadă ce probleme au ele, preferă să se ocupe de alții. Mai departe, nu mai avem răspuns. Mai avem. În cazul divorțului poți să flași plățile karmice pentru neamul fostului soț cu intenția de a ușura karma pentru copilul care vine pe linia tatălui? Da, dar de ce să faci plățile karmice pentru neamul fostului soț când poți să faci plățile karmice pentru copil? Pe neamul copilului. Iar neamul copilului include și neamul fostului soț. Puteți face deja comenzi la carte. Am spus la început, dar probabil că n-a fost toată lumea. Puteți face comenzi la carte, precomenzi, de joia viitoare doar va începe livrarea. Cei care sunteți în Oradea, dacă reușiți să o convingeți pe Alina să vi le dea mai repede, depinde de modul în care sunteți dispuși să o convingeți. Alex, cum pot să aleg facultatea cea mai optimă? Nu există cea mai optimă. Facultatea optimă pentru mine și pentru dezvoltarea mea personală, care este misiunea mea personală pe pământ. Dacă aș avea un glob nea de vrăjitoare, poate că aș putea să spun. Da? În primul rând, ca să alegi facultatea optimă, pentru mine e bine să vezi care sunt dorințele sufletului tău și care sunt abilitățile tale. Pentru că degeaba dacă eu nu am talent la desen, mă duc la facultatea de desen, da? Iar misiunea personală se relevă după ce tu înveți sau, repet, nodul nord studiezi din astrologie, da? De exemplu, cei care au terminat facultatea de medicină, la ultimul examen, apar îngerii, specializați în chirurgie, în, nu știu, medicină de familie și așa mai departe. Și pe măsură ce apar acei îngeri, este foarte interesant să vezi cum omul se duce și alege exact acea specializare. Dar întâi au terminat facultatea de medicină. Bun. Cum putem crește vibrația constant dacă o pierdem prin fumat, sex și mâncare?
Nu râdeți. Să nu mai faci fumat, sex și mâncare. Acum, fumatul, într-adevăr, nu prea aveți ce să faceți cu el. Sexul poate fi făcut consacrat în anumite condiții, mâncatul poate fi cu mâncare curățată energetic sau măcar binecuvântată și atunci nu o să vă mai scadă vibrația. Da? De altă parte, haideți să vă spun ceva. Gândiți-vă, vă dau un exemplu aleator, da? Cineva are vibrația 5, da? Prin sex își pierde 1, prin mâncare își pierde încă 1, da? Pierde 2 pe zi. Ok. Ce poate să facă? Poate să facă în fiecare zi o creștere a vibrației de 3%. Și atunci 5 plus 3 minus 2 e o creștere. După aia tot așa. Și atunci, dacă îți intensifici tu activitatea spirituală, poți să compensezi cumva scăderea care o ai prin treaba asta. Prin ceea ce faci. Dar vreau să spun ceva. Sexul nu este neapărat pentru scăderea vibrației. Depinde cu cine îl faci și cu ce... Adică sexul este. Dar a face dragoste nu este neapărat cu scăderea de vibrație. Magdalena zice așa, cum atrage de abundența, prosperitatea în viața noastră prin tot ceea ce ești. Ce tehnici putem folosi, de la recunoștință, binecuvântare, bucurie, fericire, până la tehnici Reiki, până la tehnici de neuroprogramare lingvistică sau constelații familiale. Nu am o carte în sensul ăsta. Nu am o carte, încă nu am o carte, dar uite, vezi, numai bine m-am golit de informație și urmează să pregătim următoarea. Ne-ai dat o idee. Da? Vreau să spun ceva. Abundența și prosperitatea țin de dreptul nostru divin în bani. Și atunci pot să fie 100 de cărți. Pentru că, de exemplu, este cartea aia cu secretul, da? La unii funcționează, la alții nu funcționează. De ce? Pentru că e vorba de dreptul fiecăruia în bani. Dreptul divin. Și atunci ce vă interesează pe voi este, de fapt, dreptul divin, nu abundența. Să vă creșteți dreptul divin. Care este cauza ochilor uscați care nu se vindecă nici cu vitamine, nici cu lacrime artificiale? Întrebarea este dacă este din naștere sau nu. Și trebuie văzut ce s-a întâmplat imediat înainte de a apărea această boală, ochii uscați. Gândiți-vă că ochii înseamnă să-mi văd ceva. Ochii înseamnă să-mi văd ori pe ceva sau cineva, ori un viitor. Și atunci faptul că eu am probleme de ochi înseamnă că nu vreau să văd. Și plecați de aici și punct cu punct vedeți că ajungeți la informație corelat cu ceea ce s-a întâmplat înainte să apară boala. Dacă nu-i din naștere. Dacă e din naștere, e clar că este o plată karmică și atunci se măsoară radiestezic dacă este din personală sau de neam. Acum a răspuns că a apărut în timpul vieții. A apărut în timpul vieții. Deci corelează cu ceea ce ți-am spus și anume cu întâmplarea cu câteva luni, 6, 8, 10 luni maxim, înainte să apară boala. Ivan Maria Doina. Fiica mea are o răceală ușoară la plămân și este și însărcinată în 7 săptămâni. Ce pot face pentru ea de la distanță? Nimic dacă nu ai voia ei. Adică nu nimic. Poți să te rogi pentru ea, poți să o binecuvântezi, poți să lucrezi pe karma de neam a ta și a soțului tău, a tatălui ei, da? Atât fără voia ei. Poți să mai dai și la părinte să se roage pentru ea, dar și asta ar fi bine să fie tot cu voie. Da? Dacă ea, în schimb, îți dă voie, răceala la plămâni înseamnă afectare a sufletului și trebuie văzut ce se întâmplă. Nu și-a dorit să fie însărcinată, nu se comportă soțul cum trebuie în timpul sarcinii, este o problemă legată de copil, are copilul vreo sănătate, a trecut ea prin niște traume și așa mai departe, deci este vorba de refacere de suflet și de împăcarea mamă-copil sau mamă-tată-copil.
voi cu Monica, sunt căsătoriți de 37 de ani, mulți înainte. De curând cineva mi-a spus că am cununile legate. Posibil asta? Păi nu prea. Acum, eu știu, ar trebui să te văd și să te măsori. Teoretic, singura variantă care văd este ca undeva, cândva, să fi vrut într-o anumită perioadă a căsniciei tale, să fi vrut să divorțezi și atunci cineva, soacra, mama, să-ți facă așa ceva ca să nu te desparți de bărbatul ăsta și nu te căsătorești cu altul. Dar nu văd de ce. Dar există posibilitatea asta. Până la urmă, totul e, orice este posibil. Adică vreau să vă spun un lucru spectaculos. Am găsit, vedeți, eu cunosc foarte, foarte multe persoane. Și am rămas șocată când au venit la mine să-i ajut cu procesul. Un băiat a venit la mine cu mama lui, a venit, era bărbat de fapt, nu era băiat, i-a murit soția și fiica într-un accident și a mai rămas fiica cea mică. Înainte de accident, soția băgase divorț de el. Soția a murit de 1 an și nu mai știu exact cât și părinții soției continuă divorțul. Mintea mea nu poate să înțeleagă și totuși justiția română acceptă și se continuă divorțul între o femeie care nu mai există pe acest pământ și un bărbat care a rămas cu copilul lor. Nu știu de ce. Pentru că oricum copilul își moștenește mama, deci dacă ar fi legat de bani, și oricum tatăl, dacă este în viață și nu are ce știu eu ce probleme, își crește copilul. Nu văd rostul, sau cel puțin în capul meu nu văd rostul, dar se pare că există. Este o întrebare mai sus. O întrebare care mi-a scăpat? Da. Când ții post, ce intenție îți pui? Dacă ții post fără intenție, ajută la ceva? Nu prea. Te curăță și te curăță din punct de vedere fizic. Îți pui intenția cu ce vrei tu. Adică, eu pot să țin post pentru, uite, cum a zis doamna, are cununile legate, pentru dezlegarea cununilor, că vreau și eu la 37 de ani să divorțez, să mă mărit de altul, la 37 de ani de căsătorie. Acum glumesc, vă dați seama, da? Și este important, ce vrei? Să mi se însănătoșească fata bolnavă, sărcinată în 7 luni, ce vreau? Să mi se nască un nepoțel sănătos. Și atunci, țin post și haide să ne rugăm toți pentru ca să mi se nască un nepoțel sănătos, nu? Sau fiecare ce-și dorește. Ce entități pot da mâncărimi în față? Pot fi scorpii care dau mâncărimi, chiar am vorbit la un seminar de Reiki treaba asta, dar să știți că magia poate să dea mâncărimi. Deci ai senzația că te mănâncă și se mișcă ceva pe sub piele. Există posibilitatea să fie magie acolo. Bun, hai să vedem că a intrat un răspuns de la cineva. Cum aflăm acel drept divin? Deja asta este o discuție destul de lungă. Se măsoară radiestezic care este dreptul divin în bani, dreptul divin în copii, dreptul divin în căsătorie și așa mai auzi ce Alina. Da, așa este. Cum se măsoară dreptul divin aflat din carte? Este un pic mai complicat, asta nu se poate vorbi aici. Se fac măsurători radiestezice. Nu știu dacă următoarea carte, doamna Mocanu, va fi creșterea dreptului divin. O să vedem. Asta numai Bunul Dumnezeu știe. Vă rog frumos să mă credeți că nici eu nu le știu exact sau dacă le știu, am așa o idee vagă. Și această carte, care am zis că îi pun light motivul că toate se întâmplă la timpul lor, și această carte trebuia să apară acum 1 an și a stat mai mult decât trebuia în editură, după care s-a întors pentru refacere și este schimbată în proporție foarte, foarte mare. Da? Așa că lucrurile se așează exact așa cum vrea Bunul Dumnezeu.
Elena zice așa, pot să țin post negru pentru soțul meu care este bolnav? Mulțumesc. Da, poți să ții post negru pentru soțul tău, poți să te rogi pentru soțul tău. Este rugăciunea soțului pentru soție sau a soției pentru soț în ortodoxie și te ajută foarte, foarte mult. Cât de benefice sunt pelerinajele pentru curățarea karmei? Foarte benefice. Pentru creșterea drepturilor divine? Da. Adică, știți că este o vorbă românească care zice de dai ai, nu dai n-ai? Dacă tu dai, se va întoarce la tine. Însutit, înmit, înzecit, în funcție de meritele tale. Isabel. Îngerul păstor ne apare așa cum putem noi să-l percepem. Da. Nu totdeauna îl vedem cum este în realitate, ci îl vedem așa cum avem noi o idee, o imagine despre el. Îngerii nu au neapărat o formă umană în realitate, foarte mulți au forme umane, arhanghelii, de exemplu, de multe ori sunt ca și, cum se numesc ăia romani, soldații romani, da? Dar ei pot să aibă și diferite forme. Pot să aibă forme geometrice. Marea majoritate a entităților sau entitățile bătrâne au forme geometrice. Pot avea anumite caracteristici de personalitate care ies în evidență, pe care ei le au sau care vor să vi le transmită vouă. N-am înțeles aici, moștenesc și părinții, de aia continuă divorțul. Referitor la cazul tău cu părinții care continuă divorțul după moartea soției. Păi, nu moștenesc părinții când există copii. Eu așa știu. Acum, într-adevăr, eu nu sunt expert în drept, dar eu știam că atunci când nu există copii, moștenesc părinții, dar când există copii, părinții nu moștenesc pentru că moștenește copilul. Și soțul rămas în viață. Dar, mă rog, logica ar fi să fie proces de partaj, nu proces de divorț. Și dacă ar moșteni părinții. După părerea mea, acum vă spun, numai Dumnezeu știe. Și eu cu 2 i. La București, când ajunge cartea, tot după data de 4 veți putea să o comandați, ori o comandați pe site unde v-a trimis Alina și vi se trimite prin poștă, ori o comandați la editura Prodau. Ea aparține de editura Prodau. Pentru părinții noștri putem să ținem post, da, chiar vă rog, pentru sănătatea lor, rugăciunea copilului pentru părinți, da. Acum, cu un mic amendament, de exemplu, dacă cineva e certat cu părintele lui pentru o anumită situație și el ține post ca părintele să înțeleagă și să-i dea dreptate, aici deja răspunsul nu mai este da. Lucrăm, Daniela zice așa, lucrăm la bătrâni și îngrijindu-i le preluăm boala. Da, exact așa este. Intrați în conexiune cu acele energii și cu acele entități care, dacă rezonați, le puteți prelua. Ce am putea face să nu mai asta, să nu mai rezonați, să vedeți ce boli, ce programe, ce tare de gândire au oamenii respectivi, să nu rezonați. Le simți toate emoțiile și, da, dacă le simți toate emoțiile, înseamnă că ești un pic prea deschis sau că ai protecția scăzută. Și atunci ar fi bine să-ți întărești câmpurile sau biocâmpurile, același lucru. La unele persoane le pot reaprinde lumina într-o întrebare. Nu înțeleg. Da, poți să faci treaba asta, asigură-te doar că Bunul Dumnezeu este de acord și că nu intri în râcă cu îngerii karmei. Pentru că moartea se întâmplă atunci când îngerii karmei vin să ia omul respectiv, iar dacă tu intervii și nu-i lasă să plece, poți să preiei foarte, foarte mult.
Da, simți miros de urât când vin acele entități negative pe care noi le numim generic demon. Marușca. Cu mare drag. Pentru a învăța despre îngeri și a comunica cu ei, din câte știu eu, sunt cărțile lui Doren Virtue. Nu știu altele. Posibil să fie, eu din alea am studiat, nu știu să fie deocamdată cărți. Știu că cineva scrie, o doamnă din Arad, domnișoară, scrie ceva despre îngeri, dar deocamdată nu a apărut. Georgiana, este adevărat că dacă ne slăvim, iubim și ajutăm părinții, chiar dacă sunt moroconoși și nu merită, ne este și nouă bine? Nu. Nu. Deci, prin modul în care ai pus întrebarea, nu este ok. Ne slăvim părinții nu este. Părinții trebuie văzuți, adică să vă văd așa cum sunteți voi. A vedea nu înseamnă a judeca. Să vă văd, să vă respect și să vă onorez. Nu vă ridic în slăv pentru prostiile care le faceți. Dacă sunteți morocănoși și mă dați afară, nu o să intru dacă mă dați pe ușă pe geam. Adică, ideea este să nu-i judeci, nu ai voie să-i judeci, să-i ajuți cu tot ce poți tu, atâta timp cât pe primul loc este viața ta și familia ta și copiii tăi și tu. Adică se spune în felul următor, pe locul 1 ești, trecem de Dumnezeu, care este locul superior, da? Pe locul 1 ești tu în viața ta, pe locul 2 este partenerul sexual, pe locul 3 sunt copiii, pe locul 4 din părinți. Asta în cazul unei relații normale. În cazul în care, de exemplu, sau, mă rog, unei relații la prima căsătorie. În cazul în care cineva este la a doua căsătorie, copiii din prima căsătorie sunt înaintea partenerului sexual din a doua căsătorie. Da? Dar părinții nici de cum nu sunt pe primul loc. Acum, asta nu înseamnă că noi le întoarcem spatele părinților, ci ajutăm în limita în care nu ne agresează sau nu ne creează nouă inconveniente. De exemplu, după părerea mea, o persoană care, să zicem că n-a avut o relație bună cu părinții ei, stă mult mai drept în fața lui Dumnezeu când și-a iertat părinții, dar n-a stat toată ziua, bună ziua, n-a să nas cu ei, poate chiar s-a dus la distanță într-o altă țară și și-a făcut viața personală, stă mult mai drept în fața lui Dumnezeu decât o persoană care n-a plecat de acasă, a stat și a servisat părinții, dar tot timpul i-a bodogănit în gând, tot timpul i-a judecat, tot timpul i-a condamnat și mai ales are IP-ul mic. IP-ul este un indicator din radiestezie care se numește iertarea păcatelor. Cu cât acest IP, măsurat la radiestezic, este mai mic, cu atât problema este mai mare. Ce întrebări mai sunt aici? Artroza la genunchi. Curățări poți să faci. Cauza este o supărare care s-a acumulat acolo și care e o energie negativă care se poate curăța. Da? Poți baie cu apă cu sare, poți să te miruiești, dar depinde de cât este de avansată boala. Există un moment în care nu mai poți să faci nimic și este nevoie de operație. Ce aș putea să fac să-mi găsesc calea în ceea ce privește jobul? Păi, în primul și în primul rând, să vezi ce abilități ai. Da? Nu poți să-ți găsești un job dacă nu știi exact ce abilități ai. Că nu o să, de exemplu, eu nu pot să operez pe creier, chiar dacă acum aș vrea să fiu și Dumnezeu îmi dă misiune, n-am cum, că nu mă lasă nimeni să intru într-o sală de operații, dar minte să mai iau bisturiul și să fac mai departe ce este de făcut, da? Și ca să-ți dai seama care este meseria cea mai bună, ai putea să încerci să întrebi părinții ce spuneai tu când erai mică, ce-ți dorești, ce-ți doreai, știi când te întreabă cineva la 20 de ani, ce vrei tu să te faci? Și tu spui, eu vreau să mă fac nu știu ce. Asta este important. Simt că nu mă reprezintă absolut deloc orarul de 8-16 și nici să stau 8 ore într-un loc fix. Efectiv sufăr din pricina asta.
Păi atunci caută-ți un loc mobil, fă-te agent de turism și te plimbi prin toată lumea. Adică ideea este în felul următor. De cele mai multe ori, ceea ce nu-ți place să faci, asta este misiunea ta. Da? Și atunci, dacă nu-ți place să stai 8 ore într-un loc, învață să stai 8 ore într-un loc și după care Dumnezeu va deschide drumurile să te duci în altă parte unde să nu stai 8 ore într-un loc. Da? Deci împacă inima cu mintea care spune că trebuie să stai acolo și vei vedea că lucrurile se așează. Cu aurul spunea se poate plăti anihilarea karmei personale. Deci eu, din câte știu, karma nu se anihilează, nici nu se arde. Karma se plătește. Da? Că Dumnezeu în mărinimia Lui poate atunci când noi suntem pe cale și merităm, poate să ne ajute El în plata karmei, este altceva. Dar ea nu se anihilează, ea se plătește. Da, se plătește cu aur spiritual, atât karma cât și datorile care le ai la strămoși, la alți oameni. Acum, în anumită limită, dacă tu ai împrumutat de la cineva 10.000 de euro și îi spui să trimiți 10.000 de galbeni spirituali, s-ar putea să nu-i trebuiască. S-ar putea să aibă nevoie efectiv de banii ăia. Da? Și nu uitați că atunci când sunteți dator cuiva, plătiți cu sufletul vostru. Și în plus, persoana aia căruia sunteți dator poate să vă imită negativ și dacă are putere interioară mare, vi se duce de ripă tot. Există o metodă mai rapidă decât asta pentru rezolvarea acestor probleme? Păi, nici asta nu e rapidă. Adică să faci aur spiritual este destul de greu. Metodă rapidă ar fi să-ți plătești datoria față de alți oameni, te duci împrumuți de la bancă și le dai datoria. Sau te duci, produci, îți vine o idee de afaceri, îți pui mintea la contribuție, îți vine o idee de afaceri și zbori. Dar totul depinde și de dreptul tău divin în bani. Că s-ar putea să nu fi avut dreptul divin la multe lucruri și atunci va fi greu să le primești. Îmi cer scuze dacă întrebarea nu face, nu știu care, dacă îi descrie ceacrele tălpilor mamei pentru a-i mișa durerea de picioare, îi le lasă apoi deschise optim pentru ea? Da, îi le lași că se închid ele, dacă nu poate să le susțină. Alcoolismul este tot o adicție. Trebuie văzută care este cauza adicției. Simona Petre zice așa, 20 de ani am tot stat. Degeaba ai stat, că poți să stai 20 de vieți dacă nu înveți să iubești ceea ce faci. Dacă nu înveți, știți, există pe lângă IRVD-ul, implicarea în realizarea voii Doamnei. Una ar fi să vă spun eu, da, întrebarea asta e răspunsul ăsta, dacă nu mai aveți întrebări, închide, mai vreți ceva să știți, asta este lipsă de implicare totală, da? În momentul în care te implici, altfel transmiți, pui suflet în ceea ce faci, suflet pe care ulterior va trebui să ți-l recuperezi, da? La mine nu mai apar întrebări, la tine mai apar? Nu. Dragilor, dacă nu mai aveți întrebări, vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru prezență. Vă aștept pe toți de astăzi într-o săptămână, miercuri, de la ora 18 online. Va fi evenimentul de lansare de carte. Pe cei care sunteți din Oradea, vă aștept cu drag să veniți în fizic și ne vom vedea peste o lună la următorul live. Acum îmi pare rău că de data asta l-am anunțat așa pe nepusă masă, pentru că fiind și plecată în concediu, efectiv am uitat acest live. Noroc cu Alina care mi-a adus aminte, așa că l-am programat într-un timp foarte scurt, dar data viitoare veți ști din timp și puteți chiar să transmiteți întrebările Alinei ca să meargă mai repede. Vedeți că la început avem așa niște sincope până vă dați drumul, până reușesc să intre toate persoanele. Și atunci eu pot să încep să răspund. Dacă nu mai apar întrebări, vă mulțumesc, vă sunt recunoscătoare că ați fost alături de mine, rog pe Bunul Dumnezeu să vă binecuvânteze și vă urez să fiți plini de lumină și iubire. La revedere de la Oradea!